Bine te-am aflat, ascultătorule. Avem plăcerea să-ți întâmpinăm timpul. Da, e vorba de timpul tău. Așează-te confortabil în tine însuți și lasă-ți imaginația în seama noastră. Iată-ne întinse pe câteva trecuri. Tot ce-ți rămâne de făcut e aici. E să ni te alături și te asigur, oricât de adânc ai avea înfipte picioarele în pământ, tot îți vom da noi lumea peste cap. Și nu cobii, te poți cel mult grăbi, căci nu poți ști care beat te va lovi mai tare. Hai! Mă mobilizez, pun mișcarea rap în repaus. Cât băgăm noi, natural, fără adaos. Comercial sau under, facem ordine în house. Alternativele la un rap repetitiv ca un beat de house. Lumea încă e reticentă, ce averație. Mulți MCs în pantă descendentă și tot n-au inclinație. Își pun restricții în depășirea condiției. Tripați pe contradicții, dați mai mult contradicții. Suntem contradicției de orice fel. De noi toți depinde rap-ul, nu noi de el. Multe vorbe, zero acțiuni, ca într-un SRL. Doar așteptări crescute, zici că-i grevă, CFR. Ca persoane suntem și, dar o dăm și agresiv. Agasate de clișee din mentalul colectiv. Judeci coperta fără să asculți conținutul. Ești certat cu etica, împacă-te cu gândul. Hip-hop, prestat de femei, bune mânuitoare de condei. E cu temei să mai vrei măcar un crâmpei din idei manevrate la rece ca în hockey. Fierbinți, atunci repui un termos. La grade înalte ținem și al nostru demos. Ca pe Eros, doar zveros. Cum se cuvine, suntem cu cine respectos, merituos. E vorba de patos, diferență de sex, e rapul lesne ca un corcalos. Stau colos din Rodos, ceva spectaculos, prin simplu fapt că două fete bagă ceva coios.